Putem începe atunci discuțiile. Dau cuvântul doamnei primar să ne prezinte primul punct pe ordinea de zi. Votul pe ordinea de zi votată. Da. Votul pe ordinea de zi cu cele 3 proiecte suplimentare. Da. Dacă sunt împotrivă, abține sau pentru. Bun. Supunem la vot și suplimentarea ordinei de zi cu cele 3 proiecte. Dacă este cineva împotrivă, abțineri, s-a supus la vot, s-a aprobat în unanimitate cele 3 subiecte puse în dezbatere suplimentar. Dacă mai îmi permiteți o dată, doamna președinte? Da? Aș supune votului Consiliului Local pe procedura de la 137 cele 2 procese verbale ale ședințelor anterioare, procesul verbal al ședinței ordinare din 21 mai 2020, respectiv extraordinarea cu convocare de îndată din 27.05.2020. Aș supune aprobării procesul verbal al ședinței ordinare din 21 mai. Dacă este cineva împotrivă, abțineri. Doamnă președinte, o rugăminte. Spuneți, doamnă. Doamnă președintă. Da, vă aude. Eu mi-am anunțat participarea, cum bine știe domnul secretar, și prin telefon. Aș vrea să știu pe mine cum ați trecut. Ați făcut prezența, că în procesul verbal de ședință nu scrie. La care ședință vă referiți? 21. Nu ați participat la ședința ordinară din 21 mai 2020. Îmi permiteți? Doamna președintă, îmi permiteți? Doamna președintă, îmi permiteți? Dați voie domnului secretar să-mi spună cum sunt prezentă. De ce nu Doamna președintă, îmi permiteți să intervin? Nu, e prima dată eu vorbesc după aceea. Doamna președintă, vă rog să... Lăsați. Doamna președintă, da? Îmi permiteți să intervin? Da, da. Mulțumesc. Aș vrea să rog consilierii, cei 18 care înțeleg că trebuie să ne mișcăm repede, că trebuie să ieșim și în teren, că avem treabă de făcut, să evităm scandalul de început de ședință pe care îl obișnuiește doamna Danciu și dacă președinta de ședință își cunoaște atribuțiile, îi oprește microfonul doamnei Danciu. Această ședință nu lămurește prezența sau neprezența acestei persoane la ședința trecută. Aiudul trebuie să funcționeze, avem probleme, avem 7 puncte pe ordinea de zi, nu putem sta 2 ceasuri ca să lămurim dacă a fost sau nu doamna Danciu. Doamna președintă, vă rog să stabiliți ordinea. Bine. Doamna Danciu, vă rog. Doamna Danciu, vă rog frumos. Doamna Danciu, îmi dați voie? Să trecem mai departe. Vom avea la un moment dat în cadrul ședinței un moment în care puteți să vă exprimați legat de această problemă. Propun să trecem mai departe. Dau cuvântul doamnei primar ca să discutăm, să ne prezinte primul punct pe ordinea de zi. Aveți punct pe ordinea de zi, doamna Danciu, privind sesizarea noastră la rezoluția prefectului și acolo putem discuta. Repet, ședința din 21 a fost fără prezența fizică a consilierilor locali. Vă mulțumesc. Nu m-ați sunat nici prin telefon. Haideți să trecem, vă rog, mai departe. Mulțumesc, doamna președinte. Proiectul 1 pe ordinea de zi. Haideți să trecem mai departe, vă rog. Haideți să trecem la ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al Serviciului Public Administrația Patrimoniului Local AIUD de anul 2020. Proiectul de hotărâre este transmis comisiilor 1, 3, 5. Vă rog. S-a discutat în cadrul comisiilor, toate proiectele au fost aprobate. Supun la vot în acest moment acest prim proiect. Avizul comisiilor. Da, avizul comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. 3. 3. Aviz favorabil. Proiectul 1, Comisia 3. 3, aviz favorabil, da. Bun. Și 5 favorabil. Bun, mulțumim. Supunem la vot. Dacă este cineva împotrivă. O secundă că nu văd toți consilierii. Este o sincopă în semnal. Domnul secretar. Comisia 5 favorabil.
Dacă Secretar, vă anunțăm dacă e Cristi ceva, Bar, dacă nu o văd pe vedeți. Paul Mândrean, pe domnul Ciucalem. Suntem toți consilierii. Toată lumea este, domnul Sima. Toată lumea este. Nu-i văd, repet, pe parte din ei, s-ar putea să-i și aud. Dacă este împotrivă, cineva să o luăm invers, dacă nu. Da, am supus deja și am spus, dacă există cineva împotrivă, dacă există abțineri, nu este nimeni, deci s-a supus la vot. S-a aprobat în totalitate. 19 pentru, vă mulțumesc. Da. Alo, eu la punctul 1 sunt Da. împotrivă, la punctul 1. Doamna Danciu spune că este împotrivă, deci avem un vot împotrivă. Mulțumesc! Mergem la punctul 2. Dau cuvântul doamnei primar. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli pentru anul 2020 al Spitalului Municipal Aiud. Discuții. Avizul comisiilor, doamna Moldovan. Avizul comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 4. 2. 4. Pardon. Favorabil. Bun. Comisia 6. Nu este. Bun. Supunem la vot acest proiect. Doamna, Da, două vorbe. da, vă rog. Da, dragi colegi, aici Nu, numai este- Comisia 1 și 4, doamna președinte. Da, domnul doctor dorește să ne spună ceva. Doar Înainte- comisiile 1 și 4. Da, Votează A rezolvat. prealabil Lasă-l pe pe domnul consilier să proiectul vorbească. Am spus Comisia 4, da. Și acum aș vrea să spun mai două vorbe, știu că timpul Da, este sigur, limitat. sigur. Vreau să vă spun că în spitalul nostru deja se fac teste pentru a vedea gradul de imunizare al celor care au fost testați pozitiv COVID. Foarte important, toți, dar absolut toți, au titlul anticorpilor crescut semnificativ pentru atingerea cu COVID. De aceea îndemn pe toată lumea, pe consilieri și pe toți cei cu care intră în contact, să lămurească persoanele să poarte mască, să fie atenți la măsurile de prevenție, o igienă riguroasă, pentru că lucrurile sunt cât se poate de serioase. Suma de bani, de fapt, despre care noi vorbim, se referă la cei 3 care au primit acea bonificație pentru activitatea anticovid. Atâta, mulțumesc. Mulțumim. Trecem la următorul proiect. Dau cuvântul doamnei La primar. vot, doamna Moldovan, la vot. Votului nu este votul pe proiectul 2, doamna. Mă scuzați. Supun la vot spre aprobare. Dacă avem pe cineva împotrivă, abțineri, s-a votat în totalitate. Trecem la următorul punct. Punctul următor, dăm cuvântul doamnei primar. Proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local al municipiului Aiud pe anul 2020. Avizul comisiilor, Comisia 1, Favorabil. Comisia 2, Favorabil. Comisia 3, Favorabil. Comisia 4, Favorabil. Comisia 5, favorabil. Comisia 6. Favorabil. Bun. Supunem la vot. Dacă este cineva împotrivă. Nu, dezbateri. Da, dacă dorește cineva, da. Dezbateri, Da. Puteți să ne spuneți, doamna Danciu. La lista de investiții, la capitolul 61.02, ordine publică și siguranță națională, avem la poziția 10, la 61.92, tuneluri de dezinfecție de contaminare, în sumă de 43.000. Nu vă mai auzim, doamna Danciu. Instalat în toate școlile din Aiud la intrare.
Institutul Național de Sănătate Publică nu recomandă utilizarea tunelurilor de dezinfecție cu scopul limitării transmiterii COVID. Întrucât tot mai des s-a adus în atenția publicului utilizarea dispozitivelor denumite tuneluri de dezinfecție cu scopul limitării infecției COVID, precizăm că INSP nu susține această idee și metodă. Conform ghidului elaborat de către Organizația Mondială a Sănătății, pulverizarea sau fumigarea nu sunt recomandate nici pentru spațiile închise și nici pentru cele exterioare. În spațiile închise, în cazul în care se aplică dezinfectanți, trebuie realizată în prealabil curățarea manuală a suprafețelor cu apă și detergent. Pulverizarea persoanelor cu dezinfectanți nu este recomandată în niciun caz. Această practică poate fi dăunătoare și nu reduce capacitatea unei persoane de a răspândi virusul. Pulverizarea de substanțe chimice, precum clorul, poate produce la iritații la nivelul ochilor și pielii, bronhospam cauzat de inhalare și efecte potențial gastrointestinale, precum greața și coma. Spălarea frecventă a mâinilor și evitarea atingerii feței trebuie avute în vedere ca prevenție primară pentru a reduce modul de transmitere a noului coronavirus asociat cu contaminarea suprafețelor. Utilizarea tunelurilor. Se poate să nu ne citească documentul, că l-am citit noi. Iertați-mă. Doamna Dan, îl cunoaștem. Să-l citiți, că nu facem lectură în grup. Doamna Danciu, vă rugăm să ne spuneți ce doriți. Ce doriți, doamna Danciu? Ce doriți? Ce doriți? Amendament. Spuneți amendamentul, doamna. Spuneți-ne amendamentul. Spuneți, vă auzim. Care este punctul de vedere? Dar nu are la dispoziție oricât timp. Regulamentul Consiliului Local prevede timpul acordat unui consilier pentru a interveni și vă rog să aplicați regulamentul. Intervenția trebuie să fie pe subiectul, dar nu pe ce dorește fiecare. Nu suntem la plimbare, suntem în ședință de Consiliu. Două amendamente de propus. Spuneți. Spuneți. La punctul 41, la punctele 70.10, mai avem un punct în acest proiect. Montare, sistem închidere și taxare la toaletele din incinta pieței agroalimentare, strada Constantin Hagea, execuție. Avem 10.000. Cum să punem un sistem de închidere și taxare la o infecție publică? Acea toaletă din piața agroalimentară este o infecție publică. Amendamentul meu. Raportați la aceste două sume, pentru că nu este permis. Amendamentul, doamna președintă, vă rog să mențineți ședința în ordinea ei. Amendamentul, declarațiile politice la sfârșit. Spuneți, doamna Dancea, ce politice la sfârșit. Știți amendamentul. Amendamentul. Spuneți, doamna Danciu, amendamentul. Ce aveți? Amendamentul. Spuneți, doamna Danciu, spuneți amendamentul, vă rog. Suma de 10.000 de lei de la montarea sistem închidere și taxare la toaletele din incinta pieței agroalimentare, care este o penibilitate păsită de merită. Amendamentul. Dar ce doriți? Spuneți-ne care este amendamentul dumneavoastră. Unde? Bine, doamna Danciu, dar unde să fie transferată suma asta de 10.000 de lei? Mai departe. Haideți să auzim amendamentul. Spuneți-ne amendamentul, v-am ascultat nemulțumirile, spuneți-ne amendamentul. Care este amendamentul dumneavoastră? 10.000 de la această poziție, montare, sistem, închidere și taxare la toaletele din incinta mizeriei a infecției și suma de la tunelurile de dezinfecție și de contaminare de 43.000 să fie trecută la sume defalcate din TVA pentru plata curselor de merit ale elevilor, curate de primar. Doamna Danciu, vă spuneați, doamna președintă, îmi permiteți? Da, spuneți, doamna viceprimar. Îmi pare rău, doamna Danciu în continuare nu înțelege că sumele cheltuite nu pot fi duse altundeva la rectificare. Porțile sunt folosite de școli, ele au toate autorizațiile necesare pentru a fi folosite. Putem rectifica sume de la un capitol la altul într-un buget existent, nu din cele folosite. Doamna Danciu, ci care științe economice, îmi pare rău. Bun. Eu propun să trecem mai departe. Am ascultat amendamentul doamnei Danciu. Mulțumim, s-a luat act de acest amendament. Haideți să supunem la vot. Există împotrivă?
Cineva? Deci acum votăm amendamentul. Amendamentul, da, da. De transfera sumelor la 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8, 9 voturi împotrivă. Doamna președintă, îmi permiteți? Da, da, sigur. Îmi permiteți? În afară... Da. Îmi permiteți, doamna Da, președintă? ascultăm, doamna primar. Da, da. Mulțumesc foarte mult. Doamna Nu mai puțin, președintă, doamna Danciu, să o ascultăm pe doamna primar acum. în afară Da. de faptul că doamna consilier induce în eroare pe toată lumea, noi nu am amplasat tuneluri, ci am amplasat niște dispozitive care au autorizații legale. Dacă ar citi hârtiile și s-ar informa, doamnă, nu ne informăm din presă, ne informăm din documentele oficiale. Citiți ce am achiziționat. Dar asta este altă discuție, nu am dialog cu un consilier, că regulamentul prevede acest lucru. Pe de altă parte, nu mi-a fost foarte clar ce votați acum și de aceea am intervenit. Dumneavoastră ați supus la vot amendamentul sau respingerea amendamentului, pentru că e foarte important. Și pentru că până acum în procedura dumneavoastră online, mă lăsați să lămuresc, pentru că altfel nu o să știți ce vă ascultăm. În procedura online ați întrebat cine este împotrivă, cine se abține și a rezultat cine este pentru. N-am înțeles acum la amendament ce ați făcut. Ați votat amendamentul, respingerea lui cu cine-i pentru, cine-i contra. Nu s-a înțeles. Asta este toată discuția. Da, deci să fie foarte clar că se votează. Mulțumesc. Bine, bine. Deci reluăm. Supunem la vot amendamentul doamnei Danciu. Cine este pentru? Cine este împotriva acestui? Este un vot pentru. Cine este împotriva acestui amendament? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dumneavoastră cum votați, doamna Danciu, pe amendament? 12 voturi împotrivă. Cine se abține? 1, 2, 3, cu mine 4. 4 abțineri. Bun. Trecem mai departe și supunem la... Amendamentul nu a trecut. Nu a trecut. Trecem mai departe și supunem de data asta la vot proiectul. Cine este împotriva proiectului? Abțineri. Deci acest proiect a trecut în totalitate, a fost votat. 18 pentru, 1 împotrivă, doamna Danciu. Da. Da. Îmi cer scuze pentru lucrurile oarecum aparte, pentru că mi se pare că ar fi trebuit să fiu anunțată că sunt președintă la această ședință. Tocmai de aceea mai sunt mici bâlbe din partea mea și îmi cer scuze pentru asta. Data viitoare aș dori să fiu anunțată din timp dacă sunt președintă de ședință. Trecem oricum mai departe la următorul punct pe ordinea de zi. Nu discutăm, poate să fie doar o simplă greșeală de comunicare și nu iau altfel. Dar haideți să mergem puțin mai departe. Trecem la următorul punct. Mai întâi să vedem care au fost discuțiile în comisii și avizul comisiilor. N-a citit, doamna primar, proiectul, doamna. Nu am proiectul 4, doamna primar. Da. Proiect de hotărâre privind concesionarea serviciului pentru gestionarea câinilor fără stăpân în municipiul Aiud. Mulțumesc. Da. Dacă îmi permiteți. Comisiile, avizul comisiilor. Comisia numărul 1, aviz favorabil cu așa zisul amendament pe care l-a citit domnul secretar și am înțeles că și îl va însuși inițiatorul proiectului. Mulțumesc. Da. Comisia 3. Aviz favorabil. Și Comisia 5. Favorabil. Bun. Trecem la vot. Dacă este dacă cineva... permiteți foarte scurt, în comisiile de resort am invederat cu acordul inițiatorului că se impune reformularea articolului 5 în sensul că anexa 4, care cuprinde pe lângă contractul cadru, să cuprindă și întreaga documentație de atribuire
studiu de fundamentare, caietul de sarcini, regulamentul de organizare care fac obiectul articolelor 2, 3, 4 și 5. Vă mulțumesc mult. Bun, bun. Supunem la vot. Dacă există cineva împotrivă, abțineri, s-a votat în totalitate. Doamna Danciu, cum sunteți? Mulțumesc. Pentru. Bun, mulțumim. 19 pentru. Da, da. Mergem mai departe. Dau cuvântul doamnei primar să ne prezinte următorul proiect. Proiect de hotărâre privind aprobarea documentației de avizare a lucrărilor de intervenție și a indicatorilor tehnico-economici aferenți obiectivului de investiții modernizarea sistemului de iluminat stradal în satele aparținătoare ale municipiului Aiud, județul Alba. Bun. Avizul comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia... Mă ajutați, vă rog, puțin, domnul Comisia secretar. numărul 3, aviz favorabil. Da. Comisia 5 favorabil. Bun. Supunem la vot dacă este cineva împotrivă. Abțineri. S-a votat în totalitate și acest proiect. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi. Dau cuvântul doamnei primar. Proiect de hotărâre privind însușirea documentației de identificare, parcelare, înscrierea construcției și întăbularea, prima înscriere în regim de carte funciară în domeniul public al municipiului Aiud, a imobilului teren, construcție, cămin cultural, situat în Măgina, strada Pandurilor, numărul 70, județul Alba. Bun. Avizul comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. Favorabil. Comisia 3. Aviz favorabil. Bun, mulțumesc. Supunem la vot și acest proiect. Da, domnul secretar, sigur. Adresa administrativă corectată, așa cum rezultă și din proiectul de hotărâre și din raport, este Pandurilor 4. Doar pe convocator a rămas greșit 70. Deci, administrativ, Pandurilor 4. Vă mulțumesc. Am precizat și la comisie. Supunem la vot. Cine este împotrivă? Abțineri. S-a aprobat și acest proiect în totalitate. Trecem la următorul punct pe ordinea de zi. Dau cuvântul doamnei primar să ne prezinte. Privind predarea către Ministerul Lucrărilor Publice, Dezvoltării și Administrației prin Compania Națională de Investiții CNI SA a amplasamentului și asigurarea condițiilor în vederea executării obiectivului de investiții, construire bază sportivă tip 1, municipiul Aiud, județul Alba, zona Tudor Vladimirescu. Da, avizul comisiilor. Comisia 1. Aviz favorabil. Comisia 2. Favorabil. Comisia 3. Favorabil. Bun, mulțumesc. Întrebare. Supunem la vot. Scuzați, am intrat în ultimele 10 minute ale ședinței, mai avem puțin. Da? Întrebare numai. Ce înseamnă tip 1 și dacă este acoperit sau nu, sau e iarbă sau sintetic, numai de dat. Acest teren. Există acest tip de bază sportivă cuprinde un teren omologat FIFA și UEFA mare cu 500 de locuri pentru cei care vizionează, de asemenea cu locuri de parcare, cu centru administrativ, cu vestiare și cu încă un teren mic, cu nocturnă. Deci este o bază sportivă din cele pe care inclusiv Federația de Fotbal le are în vedere pentru promovarea sportului la nivel de masă. Tipurile au fost stabilite de minister, domnul director. Și cu accent pe fotbal, legat și de evenimentele fotbalistice care ar fi trebuit să aibă loc, dar nu au din cauza COVID, dar sunt amânate doar. Bun, mulțumim. Deci tipurile au fost pur și simplu stabilite, sunt localități care primesc tip 2 sau tip 3 care sunt mai mici, sunt cu alte componente, nu sunt tipuri oficiale, tipuri stabilite doar de CNI. Doamna președintă, dacă îmi permiteți să intervin. Da, da. Este unul din subiectele pentru care lucrăm de ceva vreme. Toate elementele au fost armonizate și vreau să imaginați spațiul ca un spațiu în care, dacă vom face
ca o contribuție proprie elemente de utilități, deschide de fapt nu doar pentru această bază sportivă totul, ci este și zona depoului pentru transport public ecologic și este o zonă care se deschide pe toate parcelele care sunt acolo, inclusiv pentru investitori care vor să ia parcele în acea zonă. Este acel teren care a fost disputat pentru a fi parc fotovoltaic sau nu. Cam aceea este zona despre care discutăm și asta este destinația pe care am găsit-o noi. De asemenea, corespondența cu CNI-ul a fost intensă. Am ținut legătura cu cei care ne-au solicitat tot timpul documentațiile de la o etapă la alta. Momentul în care am ajuns acum este unul important pentru că suntem pe lista sinteză și, în consecință, a dat roade întreaga noastră muncă prin direcția tehnică, căreia îi mulțumesc. Susținerea fotbalului într-un municipiu în care există atâtea asociații sportive, inițiative private de desfășurare a activității sportive, dar pentru fotbal, ni s-a părut foarte importantă, cu atât mai mult cu cât stadionul a fost pierdut într-o altă etapă administrativă și cu cât baza sportivă Aiudel lasă foarte mult de dorit. Asta am spus-o și în calitate de consilier local în mandatul pe care l-am avut. Nu cred că îndeplinește condițiile pentru nivelul pe care un municipiu îl cere. Mulțumesc! Bun. Supunem Doamna la vot. președinte, dacă îmi dați voie. Da, domnul La Rusu. solicitarea primăriei și la descrierea investiției este o formulare acolo care nu cred că ar trebui trecută. Această investiție vizează îmbunătățirea activității sportive a locuitorilor din zonă. Cred că este pentru toți locuitorii Aiudului, numai cei din zona costală. Cred că formularea nu-i prea Zona Aiud. fericită. Zona Aiud, domnul, dacă din zonă. permiteți, doamna președinte. Din zonă. Da, Atât. da, dar trebuie să vă zona și... Aiud ar trebui. Doamna președintă, Da. permiteți. Da. Când vorbim zonă, ca municipiu, ne referim la rolul de zonă metropolitană pe care îl avem. Există acest concept pentru municipiul Aiud și se referă la tot ce înseamnă comune în jurul nostru. Livezile, Mirăslău, orice altă comună. Asta e zonă metropolitană. Dar, dacă e nevoie să se adauge și Aiud acolo, nu e, cred că, nicio problemă. Mulțumesc! Mulțumim! Da, doamna Danciu. Vă ascultăm, doamna Danciu. S-a făcut vreun demers pentru recuperarea stadionului Metalu, fostul Metalu? Nu știu pe cine întreabă, doamna. Pe doamna primar. Ok. Păi nu a specificat. Ați făcut vreun demers să recuperați fostul stadion Metalu? Da, doamna, am făcut un demers, dar între a plăti suma pe care o cere proprietarul stadionului și a face lucrări pentru străzi, pentru trotuare, pentru asfaltare, pentru a ridica un centru cultural, pentru a face investiții în școli, pentru a face toate lucrurile astea și a plăti unei persoane fizice care deține stadionul acea sumă mare de bani, am ales să facem investiții pentru aiudeni. La momentul în care eram consilier local, și nu e cazul să mă imitați că nu vă iese, la momentul în care eram consilier local, am cerut o dezbatere, în calitatea mea de consilier, o dezbatere cu privire la oportunitatea unor demersuri de reluare a stadionului în proprietatea municipalității. Primarul de atunci, care vă plătea și chefurile pentru fetele dumneavoastră, mi-a răspuns scris că nu este oportună o astfel de investiție. Așa că trebuie să vă așezați unde anume faceți balanțul și formulați întrebări. Mulțumesc! Mulțumim! Trecem mai departe. Supun la vot. Doamna, îmi permiteți? Da, sigur, doamna. Haideți să revenim la proiectul de hotărâre. Da, doamna viceprimar, să ascultăm. Ceea ce trebuie să înțeleagă aiudenii, că dacă am reușit cumva să recuperăm, cum zice doamna Danciu, să cumpărăm terenul de fotbal care există în Aiud, ar trebui să-l închidem, să nu mai poate să intre aiudenii, pentru că ar necesita investiții în continuare pentru a putea fi omologat și folosit. Și de aceea este evident că am ales calea pe care putem să atragem bani și să facem un teren de fotbal
pe bune, unul care este omologabil și care este folosibil. Vă mulțumesc tare mult! Da, doamna Danciu. Vă auzim foarte rău. Cred că pierdeți semnalul, doamna Danciu. Nu vă mai auzim absolut deloc. Nu se mai aude deloc de la dumneavoastră. Mai avem 2 minute jumate să mergem înainte. Eu zic să supunem la vot și acest proiect. Dacă este cineva împotrivă, mai departe. Abțineri. Dacă Cum nu votați, sunt doamna Danciu, pe proiectul abțineri, șerpe? atunci se consideră că și acest ultim proiect este aprobat în totalitate. Haideți, vă rog mult să votați. Cum votați pe proiectul șerpe? Doamna Danciu, vă rugăm să vă exprimați votul și pe acest ultim proiect. Ce să răspunzi, doamna Danciu, că nu face obiectul proiectului de hotărâre? Vă rog, doamna Danciu, să vă exprimați votul. Vă rugăm să ne spuneți, doamna Danciu, încă o dată. Doamna Danciu, vă rugăm să ne spuneți încă o dată cum votați. Haideți, păstrați-vă calmul și să avem un dialog civilizat în ședința asta. Deci, vă rog, doamna Danciu. vă rugăm, doamna Danciu, cum votați. Puteți Cum continua, votați, doamna președinte. doamna Danciu? Pentru a spune. Haideți să se termină timpul, mai avem foarte puțin, vă rugăm să ne spuneți cum votați acest ultim proiect. Pentru, a spus pentru. Suntem în ultimul minut, domnul secretar, vă rog să luați. Domnul secretar? Pentru a vota doamna Danciu, 19 pentru. Da, bun. Încheiați ordinea, doamna președintă, că se încheie ședința. Cum ați spus? Mă scuzați, cum ați zis, doamna viceprimar? Suntem în ultimul minut, încheiați ședința, vă rog, din suflet, dacă nu mai sunt alte proiecte. Nu puteți încheia ședința, trebuie să revenim într-o nouă sesiune, că există punctul de vedere al domnului secretar general ca răspuns legat de problema doamnei Danciu. Nu putem închide ședința. Și procesele verbale de ședință, că nu le-am votat, doamna prima și doamna președinte. Deci sunt încă niște demersuri, trebuie să revenim într-o nouă sesiune. Bine. Voi închide, doamna președinte, voi închide sesiunea și revenim în Doamna Danciu, vă închide telefonul și ne auzim. Pune la vot procesele verbale de la ședințele anterioare. Dacă mă aude domnul secretar, domnul... Da, vă aud foarte bine. Pe materialul încărcat pe rețeaua extranet v-am comunicat procesele verbale ale ședinței ordinare din 21 mai și a ședinței extraordinare cu convocare de îndată din 27 mai. Aș supune aprobării Consiliului Local ședinței ordinare din 21 mai 2020. Cine este împotrivă? Cine este pentru? Cine se abține? Spuneți! Nu vă auzim, doamna Danciu. Eu am solicitat. Da? Acum spuneți. De la punctul 6 al ordinii de zi. M-ați auzit? Foarte rău, vă aud, dar vă aud. Cum votați procesul verbal al ședinței ordinare din 21? Din 21? Da, ordinarea din 21. Împotrivă, că nu l-ați făcut complet. Vă mulțumesc, doamna Danciu. Un vot împotrivă. Cine este pentru? Toată lumea. Aș vrea, vă rog, domnul secretar, 15 pentru. Da, 15 pentru că nu este conectat domnul Rusu. Eu nu-l văd. Este conectat, domnul Rusu, noi îl vedem. A încercat de mai multe ori să intre, probabil are... Uite acum. Nu, că este conectat. Eu îl văd pe domnul Rusu. La mine apare că este conectat. A intrat acum. Da, l-aud și eu acum. Mulțumesc. Bun. Bine. Supun votului Consiliului Local procesul verbal al ședinței extraordinare cu convocare de îndată din 27 mai 2020. Fac precizarea că la această ședință extraordinară, doamna Danciu Ionel a înțeles să intre în vot telefonic la nivel de comisii de specialitate, prealabil ședinței extraordinare. Vă mulțumesc. Dacă sunt voturi...
Nu, păi asta a fost, doamna Danciu, nu vă supărați. La comisii ați intrat în apel telefonic pe telefonul meu, așa cum v-am explicat tot timpul la ședința. Vă rog, dacă sunt votul împotrivă. Da, supunem la vot procesul verbal. Împotrivă nu sunt, abțineri sunt. Și doamna Danciu este pentru acest proces verbal. Ok, bun. Vă mulțumesc. 17 pentru. Bun, bine. Mai aveam pe ordinea de zi doar legat de răspunsul vis-a-vis de sesizarea făcută de doamna consilier Danciu Ionela. Vă ascultăm, domnul secretar. Doamna președintă, Da? După, da. faceți mențiune și instituția prefectului solicită un punct de vedere. Sigur, sigur. Îmi dați voie, doamna președintă? Da, da. Pe materialul care l-ați primit, aveți punctul de vedere întocmit de secretarul municipiului Aiu. Este un punct de vedere exprimat ca urmare a acestei solicitări venite din partea prefectului, pentru că instituția prefectului a fost sesizată de doamna consilier local independent Danciu Ionela pe chestiunea de la ședința ordinară din 21 mai, așa încât documentul îl aveți în față. La ședința din... Mă lăsați să-mi spun și eu punctul de vedere sau vă las pe noastră? Păi spuneți că nu ați sunat. Vă rog, doamna Danciu, doamna Danciu să-l ascultăm pe domnul secretar acum. Ce ușor, nu? În cadrul ședinței din 21 mai 2020, după cum bine v-am zis, la începutul ședinței și la sfârșit v-am prezentat întreaga poveste de la prezența fizică a doamnei Danciu la acele comisii de specialitate. Bineînțeles că n-a binevoit să se conformeze cerinței acestei ședințe de Consiliu cu desfășurare pe mijloace electronice în sistem la distanță, așa cum am procedat civilizat, elegant, oficial, până la ședința din 21. Este o procedură care am înțeles să urmeze la nivelul instituției prefectului. La nivelul instituției prefectului funcționează acele comisii de disciplină care cercetează sub aspect disciplinar secretarii de UAT. Este o procedură standard. Din punctul meu de vedere, ca și la ședințele anterioare, din 19 martie încoace, toate procedurile legale, pe tot ce înseamnă ședințe de Consiliu online, la distanță, le-am derulat ca niște pionieri, să zicem. Cred că am fost primul Consiliu care am desfășurat ședințe de Consiliu la distanță. Dacă vă amintiți, primele comisii din martie pe WhatsApp, după aceea cu aplicația Zoom. Vă mulțumesc mult pentru Bun, mulțumesc. atenție. Da, doamna Danciu, vă ascultăm. Mulțumesc. În acest punct de vedere penibil, vreau să dau curs unui înscris. Scrie Cosmin Sima, da, secretarul. Este de neînțeles de ce petenta pentru ședința... Dar nu trebuie să tot materialul respectiv l-au primit toți consilierii, nu? L-am primit toată lumea, da. Punctul de vedere al Consiliului Local, nu al dumneavoastră. Nu, este punctul de vedere semnat de mine, care l-au primit toți consilierii locali, da. N-aveți ce să faceți amendamente la punctul de vedere al secretarului general. Păi cum dracu să nu faceți, că domnul Haideți. Haideți să nu vorbim urât. Să nu vorbim urât, vă rog, doamna Danciu. Nu trebuia să vă sun, doamnă. Nu trebuia să vă sun. Așa cum m-a sunat la ședința din 27 și v-am luat votul, nu trebuia să vă sun. Participarea aparține efectiv fiecărui consilier local în parte. Da, doamna viceprimar, vă ascultăm. Domnul secretar, întrebarea mea este, un punct de vedere este discutabil în ședință? Vă rog să vă explicați legal. Domnul secretar, ne mai auziți? Da, spuneți. Doamna viceprimar vă întreba dacă există o bază legală în a se discuta un punct de vedere în cadrul unei ședințe de Consiliu Local. Nu există noțiune de a face amendamente la un punct de vedere al unui funcționar public de conducere sau de execuție. Amendamentele consilierului local privesc întotdeauna proiectele de hotărâre. Mulțumim.
Consider că Președinte, Uitați-vă în adresa instituției. Eu aș vrea să recapitulăm evenimentele de la data respectivă, pentru că doamna Danciu încearcă să aducă în discuție faptul că nu a fost anunțată. Dânsa era prezentă în sala de ședințe a primăriei fizic, deci știa de existența ședinței și a comisiilor și a ședinței de plen și în același timp, motivând că nu are cum să intre online, transmitea live pe Facebook aceste întâlniri. Prin urmare, nu cred că există absolut niciun motiv pentru care nu putea să fie prezentă, la fel ca și noi, în sistem online. Ca să fie foarte clar că știa de existența ședinței, pentru că era prezentă fizic în primărie, ceea ce nu avea voie să facă, și transmitea de pe un dispozitiv pe care putea să-l folosească să fie prezentă online, transmitea pe pagina de Facebook, făcând ceea ce știe cel mai bine, scandal. Atât, Alma. Mulțumesc. Mulțumesc și eu. Consider cu aceste ultime discuții ședința închisă. Da, doamna Danciu. Nu vă auzim, nu se înțelege ce spuneți, doamna Danciu. Mai spuneți odată. Colegii funcționari care participă la problemele deduse ordinii de zi, atât în comisii cât și... Da, dar știi foarte bine. Dar sunt... Da, v-am contrazis eu cine era în sală? Nu v-am contrazis. V-am contrazis eu cine era în sală, erau colegi. Haideți să nu mai discutăm. Deci am ascultat cu toții, doamna Danciu, mai puțin. Am ascultat cu toții punctul de vedere a domnului secretar vis-a-vis de respectiva dumneavoastră sesizare. Da. Nu vă mai auzim deloc. Doamna președintă, îmi permiteți? Da, doamna primar. Mulțumesc. Aș vrea să-mi exprim regretul cu privire la comportamentul dezagreabil pe care doamna consilier l-a avut față de aparatul de specialitate, cei prezenți în sala de ședință care respectau distanțarea socială impusă în spațiu și care erau prezenți pentru a răspunde consilierilor, au fost efectiv hărțuiți de doamna consilier, care se înregistra cu propriul telefon, cu care de fapt trebuia să slujească comunității locale prin prezența la ședință, dar nu este ultimul lucru dezagreabil pe care l-a făcut. La un moment dat s-a adresat injurios secretarului primăriei, a folosit acel cuvânt din 4 litere de 2 ori la adresa secretarului general al primăriei. Este mizerabil un astfel de comportament, este o hărțuire constantă pe care o face și în calitate de șef al instituției am tot dreptul să cer ca acest lucru să nu se mai repete. Regulamentul impus prin codul administrativ spune foarte clar: nici acum nu respectă doamna cu legea în gură, nici acum nu respectă legea care spune că este interzisă adresarea de insulte sau calomnii de către consilierii locali prezenți în ședință, precum și dialogul dintre vorbitori și persoane. Deci nu știe nicio lege, o spune tuturor și creează această iluzie că este adept a legii, dar o încalcă în fiecare zi. Repet, a adresat injurii secretarului general, aproape am fost hărțuită eu, fiindcă comunică ușa biroului din care duceam ședința mai departe, pentru un singur scop: să se înregistreze, să transmită live ceva ce nu avea nicio relevanță pentru cetățeni. Și ultimul lucru, să știți că noi mergem la zonele inundate acum, nu avem altă treabă decât slujirea cetățenilor. Mulțumim! Mulțumim! Consider că ședința poate fi încheiată. Mulțumim de participare tuturor, să ne vedem cu bine și sănătate tuturor! Mulțumim și numai bine! La revedere!